slăvit să fie Domnul. Amin. Aș vrea în primul rând să mulțumesc lui Dumnezeu pentru bunătatea Lui și pentru tot ce a fost până acum și ce va mai fi. În seara aceasta aș vrea să vorbesc despre un capitol din Matei, care cred că cu toți îl cunoaștem foarte, foarte bine, este capitolul 5 și este vorba despre fericirile. Și aș vrea să deschidem în capitolul 5, începând cu versetul 1 până la versetul 12, care spune: Când a văzut Iisus noroadele, s-a suit pe munte și după ce a șezut jos, ucenicii lui s-au apropiat de el. Apoi a început să vorbească și să îi învețească: Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerului. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Ferice de cei blânzi, căci ei vor moșteni pământul. Ferice de cei flămânți și însetați după neprihănire, căci ei vor fi săturați. Ferice de cei milostivi, căci ei vor avea parte de milă. Ferice de cei cu inima curată, căci ei vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei împăciuitori, căci ei vor fi chemați fii al lui Dumnezeu. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerului. Ferice va fi de voi, când din pricina mea oamenii vă vor răborî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în cer. Căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Amin. Vă invit să preocupați locurile. Fericit. Și poate unul dintre capitolele care poate ne este mai mult drag să le citim. Pentru că este atunci când Dumnezeu ne spune: faceți aceste lucruri și veți fi fericiți. Și eu mă întreb, cine nu ar vrea să fie fericit? Și în seara aceasta aș vrea să vorbesc despre câteva dintre ele. Nu le voi lua pe toate, dar înainte să spun cele care m-am pregătit eu, când stăteam jos, Domnul mi-a tot adus aminte versetul 4, care spune: Ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. În seriile acestea de stăruință am văzut multe lacrimi. Am văzut cum tinerii se rugau și plângeau. Dar după ce s-a gătat stăruința, am văzut și altfel de lacrimi care erau ale unor tineri care n-au primit Duhul Sfânt. Și am stat și m-am gândit, oare aceste lacrimi sunt rele? Și am ajuns la concluzia că nu. Asta ne arată că tinerii bisericii vor și doresc Duhul Sfânt. Și aș vrea ca Domnul să fie slăvit pentru aceasta. Amin. Și pentru cei care poate sunt în starea aceasta și plâng, aș vrea să citim iarăși versetul care spune: Ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Și aș vrea să completez și să spun: vor fi mângâiați de Dumnezeu. Amin. Apoi, aș vrea să recitim versetul 3 care spune: Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerului. Atunci când am citit versetul acesta, primul lucru care mi-a venit în minte a fost: la ce duh se referă aici în Matei? Și văd că este scris cu D mică. Și asta eu cred că înțelegem cu toții că se referă la Duhul nostru. Pentru că știm cu toții, suntem făcuți din trup, suflet și Duh. Și eu cred că la acest Duh se referă. Și apoi, după ce am înțeles la ce Duh se referă, totuși, mi-a rămas ceva în minte. Am zis, cum se poate ca, fiind săraci în Duh, să ne spună că a lor este împărăția cerului? Poate este pentru unii dintre noi contradictoriu, nu? Dacă sunt sărac în Duh și haideți să ne gândim, cum poți să fii sărac în Duh? Duhul se hrănește cu lucruri spirituale, care poate să fie să citim Cuvântul lui Dumnezeu, să ne rugăm, poate chiar și să venim la biserică, să avem părtășie cu frații. Și mă gândesc, dacă suntem săraci în Duh, cum poate să vină aici și să ne spună Iisus Hristos că cea lor este împărăția cerului? Și aș vrea să ne gândim. Aș vrea să nu se întâmple niciodată, dar dacă unul dintre noi ar ajunge să fie sărac, trupesc, vorbesc, ce am face? Am
Am merge și am lucrat, nu? Acesta ar fi ideea noastră principală. Să mergem să lucrăm, să facem bani, ca să avem ce să mâncăm. Păi eu cred că la acesta se referă și aici. Ne spune, nu faptul că ești sărac face ca împărăția cerului să fie a tale, ci faptul că vrei să te apropii de Dumnezeu, căci știi că ești sărac și vrei tot mai mult. Tot mai mult vrei să citești Cuvântul lui Dumnezeu, tot mai mult vrei să te rogi, tot mai mult vrei să lauzi pe Dumnezeu. Și aș vrea să luăm un exemplu care îl găsim în Luca, capitolul 19. De la versetul 1 până la versetul 10. Iisus a intrat în Ierihon și trecea prin cetate. Și un om bogat, numit Zacheu, mai marele vameșilor, căuta să vadă care este Iisus, dar nu putea din pricina norodului, căci era mic de statură. A alergat înainte și s-a suit într-un dut ca să-l vadă, pentru că pe drumul acela avea să treacă. Iisus, când a ajuns la locul acela, și-a ridicat ochii în sus și a zis: Zacheu, dă-te jos de grabă, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Zacheu s-a dat jos în grabă și l-a primit cu bucurie. Când au văzut lucrul acesta, toți cârteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos. Dar Zacheu a stat înaintea Domnului și a zis: Iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am nepăstuit cineva cu ceva, îi dau înapoi împărțit. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, căci și el este fiul lui Avram, pentru că Fiul omului a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. Aș vrea să ne întrebăm. Zacheu, după ceea ce am citit aici, era un om bogat? Poate ne gândim căci a fost un om bogat. Dar aș vrea să citim iarăși versetul 8. Dar Zacheu a stat înaintea lui Domnului și a zis: Iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am nepustuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împărțit. Și am stat și m-am gândit. După ce am împlinit lucrurile acestea, cu ce am mai rămas el? Poate, cum am zice noi, să înțelegem, a rămas în numere roșii în bancă. Nu mai a avut nimica. Dar dacă continuăm să citim, vedem că versetul 19 Iisus îi zice: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, căci și el este fiul lui Avram. Amin. Vedem că Zacheu a fost un om bogat. Pentru că Dumnezeu i-a zis că este mântuit. La fel și noi trebuie să căutăm, nu neapărat să fim bogați în pământ, pentru că ceea ce câștigăm aici rămâne. Dar ceea ce câștigăm în Duh și ceea ce Dumnezeu ne dă este mântuirea. Amin. Și aceasta este veșnică. Amin. Apoi, aș vrea să ne uităm la versetul 6 din același capitol. Ferice de cei flămânți și însetați după neprihănire, căci ei vor fi săturați. Când am citit acest verset, am stat și m-am gândit: oare înțeleg eu în totul ce înseamnă să fii flământ? Pentru că niciodată n-am mers în pat fără să mănânc ceva, pentru că părinții mei s-au străduit zi de zi să-mi aducă mâncare pe masă și Dumnezeu i-a binecuvântat pentru să poată să facă aceasta. Și am stat și m-am gândit: oare ce înseamnă să fii flământ? Și am început să caut și am găsit această definiție. A flămânzi înseamnă a suferi de foame. Și am stat și m-am gândit: oare mai suferim noi de dorul după neprihănire? Vedem atâtea exemple în Biblie și aș vrea să voi da 3 exemple, începând cu David. În Psalmul 42, versetul 1 și versetul 2 spune: cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeu. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeu cel viu, când mă voi duce și mă voi arăta înaintea lui Dumnezeu. Și mă gândesc, de câte ori am avut gândul acesta noi însuși? De câte ori am stat și mi-am gândit: ce dor mi este de Dumnezeu, ce dor mi este să citesc Cuvântul lui Dumnezeu, ce dor mi este să mă rog, să stau de vorbă cu Dumnezeu. Vedem că David a făcut-o. Și aș vrea ca aceste 2 versete să fie ca un fel de aducere aminte pentru noi. Și de fiecare dată când ne aducem aminte de aceste versete și nu numai, de fiecare dată când ne dăm seama că suntem, poate nu departe de Dumnezeu, dar poate într-un moment în care am
am încetat să ne rugăm, am încetat să citim Cuvântul lui Dumnezeu, să ne aducem aminte de lucrurile acestea și să ne gândim, oare suntem și noi ca cercul acela care caută apa vie? Apoi, vreau să ne uităm la Iosif. În Genesa, capitolul 39, versetul 7 și 9 zice: După câteva vreme, s-a întâmplat ca nevasta stăpânului său a pus ochii pe Iosif și a zis: Culcă-te cu mine. El n-a voit și a zis nevestei stăpânului său: Vezi că stăpânul meu nu-mi cere socoteală de nimic din casă și mi-a dat în mână tot ce are. El nu este mai mare decât mine în casa aceasta și nu mi-a oprit nimic afară de tine. Pentru ce? Pentru că ești nevasta lui. Cum aș putea să fac eu un rău atât de mare și să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu? Vedem că Iosif a avut putem să o numim o sete atât de mare pentru neprihănire, căci atunci când poate alții mi-am gândit să nu dezamăgesc pe șeful meu, să nu fac ca șeful meu să piardă nădejdea în mine. El s-a gândit la Dumnezeu și a zis: nu, eu vreau să rămân neprihănit înaintea lui Dumnezeu. Și aș vrea ca fiecare dintre noi să luăm exemplu pe Iosif în acest aspect și să ne gândim, înainte să facem lucruri care știm că ar putea să-L supere pe Dumnezeu, să ne gândim: oare suntem însetați după neprihănire sau nu? Și cu gândul aceasta să facem lucrurile în viața noastră. Și apoi, aș vrea să ne uităm la Daniel. În Daniel, capitolul 1, cu versetul 8. Ăsta este unul dintre versetele care îmi place cel mai mult, pentru că spune: Daniel s-a hotărât să nu se spurce cu bucatele alese ale împăratului și cu vinul pe care îl bea împăratul. Și a rugat pe căpetenia familiilor trecători să nu silească să se spurce. Și dacă vă gândiți, de ce spun că îmi place foarte mult versetul acesta? Și versetul acesta poate să ne reprezinte pe foarte mulți dintre noi într-o vreme în vremea aceasta pe care noi o trăim. Vedem că în trecut, dacă citim în Levitic și în Deuteronom, vedem cum Dumnezeu le dă porunci la israeliți. Vedem cum Dumnezeu le spune: asta puteți să faceți, asta nu puteți. Dar și Daniel a avut lucrul acesta foarte, foarte băgat în minte, să spunem așa, și a fost atât de însetat după neprihănire, că a zis: nici de mâncarea aceasta care este spurcată nu o să mă ating. Vedem că Daniel a fost așa de... a suferit atât de foame, să spunem ca definiția aceasta, a suferit atât de foame pentru Cuvântul lui Dumnezeu și a fost atât de însetat pentru neprihănire, căci a zis: nu, nici nu o să mă ating de această mâncare, ci mai întâi vreau să mănânc alte lucruri care poate nu i-ar fi dat atâta plăcere, nu i-ar fi dat atâtea proteine sau lucruri care ne gândim noi că sunt necesare pentru noi. Ci el s-a gândit că necesar pentru viața lui este neprihănirea înaintea lui Dumnezeu. Și aș vrea ca fiecare dintre noi să avem această necesitate, să fim însetați după Cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Apoi, în versetul 10 până la versetul 11, ne se spune căci ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerului. Ferice va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor opărâ, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Și iarăși, ca și la versetul 3, asta și m-am gândit: cum pot eu să mă bucur când oamenii mă prigonesc? Cum pot să fiu fericit atunci când oamenii spun lucruri rele despre mine? Și atunci mi-am adus aminte de un om al Domnului, care îl găsim în Faptele Apostolului. Și este vorba despre Ștefan. Vedem cum Ștefan a căutat să facă lucruri pe care Domnul îi cerea. Și dacă vreți să cunoașteți mai bine ceea ce s-a întâmplat, vă recomand să citiți din Faptele Apostolului, versetul 7 și versetul 8. Versetul 6, capitolul 6 și capitolul 7. Care ne arată cum Ștefan a fost pus înaintea oamenilor și ei încercau să caute ceva, dar nu găseau. Căutau să îl facă pe Ștefan să pară rău înaintea poporului. Și vedem că cum nu au găsit nimica, au început să zică lucruri neadevărate. La fel cum ne spune și versetul 11. Ne spune că ferice de cei care
din pricina mea, vor spune lucruri neadevărate despre voi. Și vedem că Ștefan nu l-a interesat de lucrurile acestea, ci a continuat să spună lucrările lui Dumnezeu. Și vedem că pentru aceasta a ajuns să fie chiar și ucis cu pietrele. Dar dacă continuăm și citim în capitolul 5 din Matei, versetul 12 ne spune: bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în cer, căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Și totuși, dacă am vorbit despre Ștefan, aș vrea să deschidem în capitolul 5, versetul 7 și capitolul 7, versetul 55 și 56. Și vedem că după ce cei care îi spuneau lui Ștefan lucruri mincinoase despre el, vedem că Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Și a zis: iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Și zic ca slăvit să fie Domnul pentru aceasta. Vedem că Matei nu numai că ne spune căci este ferice de noi pentru că răsplata noastră va fi în cer, ci ne dovedește și prin Cartea Faptelor Apostolilor căci nu numai este o vorbă pe care a spus-o atunci, ci este un lucru care s-a întâmplat în trecut și care poate să se întâmple și acum. Și dacă odată oamenii vor spune lucruri neadevărate despre noi, să fim siguri căci se va întâmpla la fel cum s-a întâmplat și cu Ștefan. Dacă noi ne trăim o viață după poruncile pe care Dumnezeu ni le-a dat, putem și noi odată să spunem că iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Și aș vrea ca acest lucru să fie o binecuvântare pentru noi și zi de zi să ne bucurăm așa cum spune versetele. Și, în final, ca concluzie, aș vrea să ne aducem aminte de aceste lucruri. Cei săraci în Duh se referă la cei care caută să aibă mai mult. Cei flămânzi după neprihănire sunt cei care sunt într-o stare care chiar suferă și vor mai mult din Dumnezeu. Și apoi, ferice de cei prigoniți, să avem credința aceasta, căci chiar dacă vom fi prigoniți, chiar dacă se vor spune lucruri mincinoase despre noi, Dumnezeu va fi cu noi și răsplata noastră va fi în ceruri. Și zic ca glorificat să fie Domnul. Amin. Amin.